No. Vezi că... Croatia, ladies and gentlemen! Welcome to the Eurovision Song Contest! Băgatul deschis. Oare știe? Oare acolo își ține soacra? Ne luăm un pahar de nămol să avem cu noi. Când ajungem de seara la cabană, ne dăm la cazare, ne dăm unul pe altul cu nămol. Am atins marea prima dată în 2025. Uhuhu! Dacă vine tsunamiul, ce se întâmplă? Îi scufundă pe toți. Nu am ce să zic, ma. 22 de euro. 2. Și bună dimineața internet. Mi-am dat seama că în clipul de ieri, clipul ce l-am postat din ziua 3, nu v-am arătat pe final cazarea pe care am avut-o noi aici în Mostar. Așa că îmi încep ziua, acum mă duc să iau o cafea, dar înainte de toate hai să vă arăt unde am fost cazați. Practic noi avem acum toată casa asta la dispoziție. E o casă cu 2 dormitoare, living cu bucătărie, 2 băi. Și aici e garajul unde ne-a lăsat să le parcăm pe fete și eu o să mă duc acum să iau 2 cafele și când vin vă arăt și interiorul. Să știți, cazarea asta a costat 45 de euro pe noapte, deci pentru 2 dormitoare, 4 persoane e destul de ieftin, aș spune. Hai să iau cafea și vă arăt și interiorul. Am revenit cu cafeaua și asta e cazarea. Avem 2 băi, dar un WC simplu și un WC cu duș. Dormitorul meu cu 2 paturi de câte o persoană. Aici living-ul. O pungă de bureci, 3 bureci pe care am luat-o dimineața cu mai puțin de 2 euro. Living-ul rămas după editatul meu de la prima oră. Acolo e închis, Costin încă doarme. Și aici avem o bucătărioară. Și toată cazarea asta, v-am zis, a fost 45 de euro pe noapte. Eu zic că e super decent ca preț și super fain, că e cu curte, grădină, parcare în siguranță, ați văzut. Și ne vedem imediat de pe motor. Prin ce străduți întărtocheate stăm aici, am stat aici în Mostar. Foarte drăguț orășelul. Bine, drăguț pe conceptul cât poate fi un orășel drăguț, cât poate fi un orășel care e așa îmbimbat de arhitectură brutalistă și comunistă. Uite ce tortocheală e aici, frate. Nu. Vezi că... Așa, ai grijă. Aici jos în dreapta e podul și aici e ceva cetate, da? Din păcate nu mai stăm acum să o vedem, pentru că ziua asta va fi mai lungă. Mamă, ce răpă e aici! Nu știu dacă vedeți voi pe cameră. Unde dracu-i drumul? Încolo. Sper că ăsta-i. Și nu-s pe contrasens. Da, ăsta-i. Că văd sunt pe partea noastră. Mamă, ce întortocheală pe aici. Da, uite, hai că ieșim acum mai la asfalt tango. Sper că nu pe dedesubt, nu? Pe aici, pe deasupra. Bun. L-am pierdut un pic pe Costin. Nu era pe fază, da. Asta este, dragilor, în dreapta avem Mostarul. În față avem Marea Adriatică, imediat peste aproximativ 75 de kilometri. Avem și o vamă în drum, într-adevăr, între Croația și Bosnia. Deci întâi avem în față o vamă și după aia avem Marea Adriatică. Dar nu-i nimic, o să ajungem cât de curând. Să trag aici un pic pe dreapta să-l aștept pe Costin.
Hai, vedeți. Bun. Hai, să-i dăm bice. Doamne ajută, Paște fericit tuturor care se uită și sărbătoresc Paștele, Hristos a înviat, că e a doua zi de Paște. Și noi să avem drum bun și asfalt uscat în direcția Adriatic Highway. De astăzi se continuă Road to Dalmatia, turul nostru prin Balcan și pe coasta Dalmației, pe drumul D8 din Croația, cunoscut și ca Adriatic Highway. Noroc că vorbeam cu taică meu la telefon, că nici nu mi-am dat seama și am închis. Și pe un minut după ce am închis, am ajuns la graniță. Uai, frate, ce înclinată-i! Deci, tocmai am ieșit din Bosnia și Herțegovina. A rămas Costin în urmă, oare cred că se aranjează. Așa-i? Da. Fugi înclinate, asfaltul înclinat spre stânga și când m-a chinuit să ridic motorul de pe cricul lateral. Așa. Uite că vine. Să mă mai închei și eu un pic. Că ar trebui totuși să mai avem o vamă, nu? Că acum au fost de ieșirea din Bosnia și acum suntem în No Man's Land și ar trebui să urmeze cea de intrare în Croația. Sau au fost una lângă alta și cea care era închisă era Bosnia și asta a fost Croația? Nici nu-mi dau seama, sincer. Că văd că imediat e D9. Drumul D9 care îi deja în Croația. Bună dimineața, colegii! Sau colegul. Uite aici, uite aici. Așa. Îmi dădea cu virgulă. Da, m-am lămurit. Să închid filmarea, mă scuzați o secundă, trafic nu-i. Am fost primii la vamă într-o parte și acum suntem a doi aici. Și Croația, doamnelor și domnilor, aici coadă de intrare în Bosnia. Croația! Serbia! Ar fi fost ceva să greșim drumul să intrăm acum în Serbia. Albania! Dacă nu Iulia cu mine, că ea era responsabil să-mi aducă aminte să facem selfie când trecem pe câte o vamă terestră. Da, nu e nimica. Croatia, ladies and gentlemen! Welcome to the Eurovision Song Contest! Nu, glumesc. Nu suntem la Eurovision, suntem în Croația și mai avem 30 de minute până la prima întâlnire cu Marea de anul ăsta, care e și punct oficial pentru noi, cel puțin, unde începe drumul D8 sau Adriatic Highway. El de fapt începe undeva mai jos prin Muntenegru și după aia urcă în Croația, dar noi cum nu am coborât prin Muntenegru, pentru noi va fi aici. Asta e marea? Nu, e mare. Nu e rău. Cred că s-ar putea să fie tot râu pe lângă care am mers ieri ăla cu N. Mi se pare că am venit de-a lungul lui și de după Mostar.
Dar deja e aer tare aici, nu mai e așa balcanic, că începe să miroase aer mediteranean. Mai mare dragul. Să mai am 266 de kilometri range, speed camera head și eu am peste 50. No, sper că v-a plăcut și vouă din clipul meu la fel de tare cum mi-a plăcut și mie Bosnia și Herțegovina. Mi-a lăsat o impresie foarte bună. Sincer, de-abia aștept să mă întorc. Și cu siguranță mă voi întoarce cu Iulia data viitoare, nu o să mai vin singur. Că trebuie să vadă și ea prin ochii ei, nu numai prin vlogurile mele, cât e de frumoasă Bosnia și Herțegovina. Și în momentul ăsta am intrat pe D8, drumul cunoscut și ca Adriatic Highway, drumul care străbate, după cum vă ziceam mai devreme, toată coasta Adriaticii, toată coasta dalmată de sud, de la sud, din Muntenegru până în nord, în orașul care se numește cu cuvântul pe care nu au voie să-l folosească copiii, și anume Pula, din Croația. Noi 2 zile de aventură plină pe traseul ăsta avem acum în față. Cât e ceasul? E 9:45 dimineața, imediat în 19 minute. Bună dimineața, colegii! În 19 minute o să ne întâlnim și cu Marea, prima dată din turul ăsta. Avem 122 de kilometri după aia până în Split și încă 100, cred că 100 și un pic din Split până în Zadar. Drumul momentan e frumos, nu știu care e limita de viteză încă. Ia să vedem, să aprinde la 80. Mai peste 80, s-ar putea să fie 90. No, super tare. Nu e autostradă, e un drum de ăsta cu câte o bandă pe sens. Asfaltul e cât de cât ok. E ușor văluros, dar așa nu-i spart, nu pare să fie murdar, cel puțin nu încă, în primul kilometru de când am intrat pe el. Dar o să vedem mai departe cum o să fie, cu doar 2 zile, doar asta avem a face, doar să mergem pe el. Avem un speed camera în față iar, dar nu știu care e limita. Că la 79 nu mi s-a prins roșu pe Waze, deci s-ar putea să fie ok. Aici undeva e speed camera, uite-l aici pe stâlp. Da, sunt destul de convins că o să fie împânzit și pe aici de radare fixe. Da, uite-l. Cum au fost și în Serbia și în Bosnia. Dar uite ce orășel frumos avem pe malul din dreapta a râului. E râu, nu cred că e marea să fie un golf până aici foarte îngust. Mă aștept să fie ceva râu afluent. Un râu care se varsă în Marea Adriatică, în colțul ăsta de Adriatică, unde o să ajungem noi astăzi. Da, cum ziceam, acum trecem pe un pod peste râu și exact râul Neretva, cel pe care am venit ieri de aproape de după Sarajevo până la Mostar și de la Mostar în direcția asta. Deci același râu care traversează aproape toată Bosnia și probabil se va vărsa aici în față în Adriatică. Cam altfel intră aerul ăsta mediteranean în mine. Ok, e Bosnia o excepție în Balcani, că e o frumusețe de țară din punct de vedere natural, bineînțeles, dar parcă și aerul ăsta adriatic îmi surâde, nu e adevărat. Încerc să fac slalom printre canalele astea, că sunt cam multe și nu-mi place deloc să trec cu roțile peste ele de când am avut un incident acum câțiva ani cu mașina. Probabil deschis. Oare știe? Oare acolo își ține soacra? Mirobolanta, spune de-a dreptul. Bine, și dacă o ținem așa până diseară, o să ajungem rupți de oboseală. Da, de asta am venit pe Adriatic Highway, că o să avem 2 zile doar de drum de ăsta, 2 zile continuu doar de drum de ăsta. E un paradis a motocicliștilor și o chestie pe care vă recomand și mi s-a recomandat și mie o chestie. E un traseu pe care mi s-a recomandat și mie și vi recomand și eu vouă mai departe să veniți să faceți cel puțin o dată în viață acest D8 din Croația, acest Adriatic Highway.
Și încă e dimineață, mă aștept și presimt că o să ne întâlnim cu mult mai mulți motocicliști astăzi în decursul zilei pe traseul acesta. Că încă e prima oră, a doua zi de Paște, mai dorm și după sarmalele de seară sau ce mănânc în Croații de Paște. Drobul lor croat, drobul lor de pește. Și prima vedere cu Marea în stânga! Marea Adriatică, bine te-am găsit! Și prima vedere a mării de anul acesta, din 2025, n-am mai fost la mare din octombrie. Și acum e aprilie. Cât a trecut? Octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, 6 luni de zile. Pentru mine, pește, zone de apă, 6 luni de zile între vizitat marea. E cam mult. Păcat că nu m-am gândit la timp să-mi iau și labele de gâscă cu mine și snorkelul. Să fac și un pic de snorkeling aici, pentru că Adriatica e una din cele mai faine mări din partea asta pentru snorkeling. Da, doamnelor și domnilor, ce spuneți de asta? Vă place unde v-a adus Alex pe motor? E cam frumos, așa-i? Vă motivează să vă suiți și voi pe motoare sau mai bine să mergeți instant și să vă înscrieți la școală pentru categoria A, cei care nu aveți, să vă luați motoare și să veniți să dați o tură de asta, de coasta Mării Mediterane cu motocicleta. Că asta e scopul la urma urmei. De asta există proiectul Alex pe motor. Educație prin entertainment, edutainment, motivație pentru motociclism și mâncare bună. Facem un plin de benzină Adriatică. Clas premium, aici, benzină, aici. 1,47 € benzina în Croația, pe malul mării, țineți minte că probabil e preț de stațiune. Sunt curios, după 2 zile de mers cu vedere de genul ăsta pe Adriatic Highway, cum o să mă simt? Practic peste 2 zile când o să părăsim coasta dalmată și o să luăm înapoi spre centrul Croației și după aia Ungaria și înapoi spre casă. Cum o să mă simt după aia restul zilelor pe drum când o să conduc și nu o să mai conduc pe drumuri cu vederi de astea? Cred că o să fie o cădere instantă în depresie. Și dacă aș fi un tată român, o să zic cel mai amar vin, îi vin din concediu. Bună dimineața, colegii! Trebuie să oprim să bem o cafeluță, una cafesita. Am zis că o să mergem și căutăm în toate orășelele astea până în Split, sper, care este peste aproape 2 ore, o oră 38. Căutăm, poate găsim așa o proprietate pe plajă, un restaurant, un bar, ceva pe plajă, ca să ne bem acolo cafeluța. În față orașul Igrane, orășelul, sătucul, nu știu cum se califică la nivel local, dar cred că e un loc destul de bun pentru noi să oprim să ne bem. În cazul meu, a 3-a cafea din zi, că am avut la cazare ceva pic de la de 3 în 1 cu Milka, Choco, Cappuccino, nu știu ce. Am avut nevoie de un boost de energie, că m-am trezit dimineața la 4 fără 10, că așa că e foarte matinal și încă ești pe fus orar de România. Mă duc la baie și n-am mai reușit să adorm. Și așa când bei seara bere cu cola și vezi zic că nu știu ce, oare pe aici? E grani, da. Aia, bun. Vedem asta oprit aici și noi o să facem coborârea aceasta. Uai! Frate, ce vedere avem! Minunat! Mă gândesc că găsim o crâșmă pe aici.
o vedere frumoasă ca să bem o cafesită. Poate mâncăm o hamsie, știți voi, o chestie de asta, ca la mare. Un porumb fiert, ne luăm un pahar de nămol să avem cu noi. Când ajungem de seara la cabană, ne dăm, la cazare, ne dăm unul pe altul cu nămol. Nu știu cum să ajunge acolo, probabil mă pune să mă întorc, că am ieșit din drum de pe traseul nostru de astăzi. Apoi văd că e bine, că totuși merg spre stânga. Terasele păreau să fie în stânga. Nu cred că pe acolo. Uai, ce drum! Degeaba mai pus ei aici. De asta speed indicator. Ia stai să vedem centrul la dreapta, parcare la stânga. Stai că mai are o parcă de aia, dar e mai mare. Nu că vreau să compar mărimile, dar nu mai zic. Ce mă duc la plajă? Mă duc doar la BMW. Exact, BMW, toți am văzut la știri în fiecare vară cum se potmolesc cu BMW-urile în nisip. Exact asta o să fac și eu astăzi. Să mă mor de nou. Uite, nu este plajă. Este parcare. Hai să zicem că mă duc în parcare. Uite că am ajuns pe faleză. Uite, dateci. Dacă sunt mașini și biciclete, în cap și motociclete, știți vorba aia. Și... aici o să-mi bag pietre și nisip în ghetele de motor, dar... am atins marea prima dată în 2025. Uhuhu! Hai să bem o cafea. Și dus suntem. Următoarea oprire în excursia noastră de astăzi de pe Adriatic Highway va fi, salutare colegul, va fi în Split, în aproximativ 74 de kilometri sau o oră și 22 de minute. Wow, ce s-a încălzit afară cât am stat la terasă, sau m-am încălzit eu cam tare. Și trebuie să-mi dau jos un pic parbrizul, să-mi ajungă măcar mai mult vânt pe cască. No. Spuneți, ați mai văzut recent așa ceva de frumos? Zici că e plaja Grigorescu din Cluj-Napoca. Și Icnur, indirect de aici, am preluat legătura de la Andreea Esca să dau raportul drumului Adriatic Highway de pe coasta Croației a Mării Adriatice. Suntem aici la mai puțin de o oră de Split, care va fi și pauza noastră de prânz pe astăzi. Drumul este, vizual cel puțin, este extraordinar. Nu avem peste tot chiar cel mai bun asfalt, ca să zic așa. Uite, în momentul ăsta avem și puțin mai proaste, câteva porțiuni de copertate. Probabil se așteaptă și ei la turiști cât de cât, deși am vorbit aseară cu o tipă care avea o cazare și mi-a zis că sunt în sezon. Mă îndoiesc că sunt în sezon, deși s-au aglomerat și văd destul de multe mașini, dar sunt mașini de Croația. Și mă gândesc că încă se pregătesc de turiști, încă mai toarnă asfalt, staturi noi de asfalt, dar cu un pic de grijă, nu-i mare bătaie de cap. Dacă vedeți muntele astea din fața voastră, exact pe acolo merge drumul și pe acolo o să mergem și noi. Și domnul ăsta cu Passatul vechi de 100 de ani, care se grăbește foarte tare pe râpele astea, ca să ajute la statisticile alea în legătură cu cât de periculos e drumul ăsta la nivel de Uniune Europeană. Dar nu nimic, noi mergem în treaba noastră, ne ventilăm căștile, ne clătim privirile cu unul din cele mai frumoase drumuri pe care le-am văzut eu și costim cu siguranță la fel. Uite aici ce e aici, e un Bellevue, un belvedere. Da, uite câte motoare sunt, da, hai să oprim și noi, ce noi suntem mai fraieri.
să facem una pe linia continuă, dar nu vine nimica, așa că am treaba aici. Stați așa. Trebuie ceva din top case. Hai, unde ești? Stai că dau jos și pun ușa asta. Și unde să punem să nu acoperim pe altcineva? Aceea. Cam fine. Great success. Mersi. Da, ați văzut unde e stickerul? Care e primul care îl găsește și îmi trimite o poză cu el, un selfie cu el, are un premiu de la mine. În decurs de câțiva kilometri am schimbat un drum de coastă cu ceva ce pare fi un vârf de munte prin care cumva au ajuns cu asfaltul, dar nu îi. Suntem între niște dealuri, coasta e undeva în stânga. Practic drumul șerpuiește acum prin interiorul munților. Munți, dealuri, cum vreți să le ziceți. Apă tot avem aici în stânga și ne reîntâlnim imediat în fața cu ea, că în 9 minute, în 7 km ne vedem la Split cu marea. Dar priviți ce trecere bruscă, am vrut să surprind și momentul ăsta, să vă faceți o idee și despre zona asta, că tare faină. Și salutări din Split, dragii mei. Acum intrăm în oraș, sau am intrat în oraș de-a dreptul și trebuie să ne orientăm să găsim ceva restaurant, să mâncăm de prânz și n-am nici cea mai mică idee unde să fac asta. Cred că ar trebui să tragem pe dreapta, să găsim o parcare, să tragem pe dreapta și să căutăm un restaurant pe Maps pe undeva. Că suntem un pic, sau cel puțin eu, nu vorbesc și numele lui Costin, dar eu sunt un pic cam avețit de foame. Am mâncat carbohidrați albi dimineață, am mâncat burec, carbohidrați simpli, metaglicemia peste cap. Și acum avem foame de nu știu cum mă cheamă. Dar asta e Splitul. Nu știu cât de adânc să intrăm în oraș, de fapt și de drept. Da, uite, avem un Lidl la față, poate oprim în parcarea Lidl-ului și ne uităm acolo de un restaurant pe aproape. Mangiare, oh, cantare, oh. La prânzul campionilor în Split și nu scoateți ochii că n-am oprit să mănânc la nu știu ce restaurant, nu mai aveam chef să ne băgăm foarte adânc în oraș, să căutăm parcări și astea, am văzut Mac, un drum, mall, parcare de motoare și am zis, hai, Mac-ul e sfânt. Și terminăm și pornim imediat înapoi la drum, înapoi spre direcția Zadarului. Și dragilor, sper că v-a plăcut colajul ăsta din ultimele minute. Sincer, nu am avut cum să pun mai mult din filmări și nici nu aș fi vrut să tai. Am vrut așa să vă arăt câte un pic din fiecare porțiune faină de drum de optul ce l-am făcut astăzi în Croația. Din păcate, efectiv, nu știu cum aș putea să tai, să scot anumite porțiuni, că totul e așa de frumos și toate sunt așa de diferite, și aia cu vedere de sus de lângă mare, și aia printre munți, și porțiunea când eram jos lângă mare, și tot așa mai departe. Și efectiv mă dorea sufletul să tai și să nu vă arăt toate părțile astea, câte un pic din toate părțile astea, așa că am preferat să fac acest colaj
cu niște muzică balcaneză generată de mine cu un AI, că nu știu să cânt muzică balcaneză. Și treaba asta în felul următor, mai avem 12 km, 14 minute până la cazarea noastră de la intrare din Zadar. Nu cred că stăm chiar în Zadar, cred că stăm în satul dinainte, pentru că deja în Zadar și în Split erau foarte scumpe cazările la ce m-am uitat aseară, adică vis-a-vis de ce am avut în ultimele zile la 40-50 de euro apartamentul pe noapte. Pentru Split și Zadar cazările deja se duceau la peste 100 de euro pe noapte, într-adevăr pe apartament, pentru două camere diferite, dar totuși mi se pare că mare diferența, ne-ar sărta cu mult bugetul să luăm așa ceva. Așa că am găsit, sperăm că să fie ok, tot așa un apartament cu două dormitoare la câțiva kilometri înainte de centrul Zadarului. Hai să dăm bice, facem ultimii kilometri, ajungem la cazare, vă arăt cazarea și continuăm de acolo. Deci frumoase orașele astea așa cu plajă și chiar la malul mării. Dar frate, ăștia nu s-au gândit un pic dacă vine tsunamiul? Ce se întâmplă? Îi scufundă pe toți. E ca frică să dor la noapte aici, cred că o să mă iau un colac de salvare și mă culc cu el în jurul meu. O să dorm așa ca un nou, un cufraj. Nu știu cum am ajuns să fac și off-road azi. Cât o zicea Costin, să ne băgăm pe tet. Na, eu am ajuns pe tet, el nu știu dacă a ajuns, că o luat înainte și nu știu dacă tot pe aici au venit, dar eu sigur am ajuns pe tetul croat. Problematici bolovanii ăștia, pe noi pământ. Aici e? Ha? Aici e? Cred că da. Secule 10. O pulă 10? Secule 10. Și iată ne ajungi la cazare aici, la poalele Zadarului. Nu că s-o obosit, dar mă doare foarte tare ureche pentru că am mers azi 3 sferturi din zi, am plecat la 8 dimineața, aici 5 seara, deci am făcut 9 ore pe drum, nu chiar 8 jumate am plecat, am făcut 9 ore pe drum aici până la poalele Zadarului. Și mare parte din drum am mers cu viziera ridicată, că a fost prea frumos afară și așa îmi place să merg cu ochelari de soare și viziera ridicată și cred că am exagerat, că am doare ureche și trebuie să iau un brufen sau ceva. Dar până una alta, hai să vă arăt ce vă iau, ce cazare găsiți cu 50 de euro la poalele Zadarului în Croația. Ei zic că e în sezon, eu mă îndoiesc că e în sezon acum în 21 aprilie, dar să zicem. Deci asta este o cazare de 50 de euro pe noapte. Tot așa, living cu bucătărie, open space, chestiile mele de detace, lui Costin, haine și echipamente, whatever. Avem 2 dormitoare cu paturi matrimoniale, 1, 2 și o băiță cu duș complet. Cazarea asta se află într-o casă unde suntem la subsol cum ar veni, unde avem o piscină, terasă, o canapea de asta de lounge de piscină, Costin care cară și parcare privată aici în față și înăuntru nu vreau să zic, dar proprietarul are și un cățel și nu lăsați să-l mângâiem, care a fost inclus în bani. Și dacă am ajuns și v-am arătat cazarea, mai rămâne un singur lucru de făcut, să ieșim mai îndată în oraș. Dar nu suntem în Zadar și nu o să mergem în Zadar, că vrem să mergem pe jos. V-am zis că suntem cumva la poalele orașului, vrem să mergem pe jos să bem și o bere. Așa că o să mergem în sătul în care suntem. Locația o vedeți pe harta ce am pus-o dimineață la începutul clipului, practic. Și mergem aici pe malul mării, căutăm un restaurant, bem o bere și mâncăm ceva bun, specific zonei sau specific foamei noastre și încheiem clipul pe astăzi. Nu știu în ce Zadar am nimerit. Uite, Lone Rider, baby. Și are un unicorn acolo la ghidon, trebuie să-mi pun și unul. Da, nu știu în ce Zadar am nimerit noi. Nu pare chiar cel mai turistic. Cred că am nimerit în Floreștiul Zadarului. Pe aici, în dreapta. Sper măcar chiar să fie mare aici, să nu luăm țapă, să fie numai vreo baltă sau ceva. Mai grijă, bă. Ia uite. Țițu! O, ce serioasă e. L-ai lovit la lăbuță. Dacă vreodată o să ai ouă așa de mare, ar trebui să mergi la un control, bine? Okay. Mai am până acolo. No. Cam frumos și la noi în Floreștiul ăsta de Zadar. Avem bărcuți acolo. Avem mare. Avem Costin.
avem palmieri, avem un ou uriaș. Până, dragii mei, aveți 3 secunde la dispoziție să ghiciți ce mănânc în seara asta, fiindcă m-am săturat de carne. 3, 2, 1, 2 calamari serioși cu cartofei, că de cartofi nu mă satur niciodată. Asta e meniul pe seara asta, hai să vedem cât e de bun. Și înainte să mă întrebați voi de prețul a fost cam, cred că 22 de euro, numai pentru calamari, fără cartofi. Nu știu cât o să fie total cu cartofi și berea ce am în față, dar da, clar nu mai sunt prețuri de Balcan, sunt prețuri de Uniunea Europeană. Calamari, știți cum mă simt? Calamari. Nu, e bună. Nu am ce să zic, ma 22 de euro, 2 calamari, cam doare sufletul un pic. Să avem poftă bună, să nu ne stea în gât din cauza banilor. Și, dragilor, vă mulțumesc frumos dacă ați rămas până aici în aventura noastră prin Balcan și ați văzut împreună cu mine pentru prima dată pentru mine, Adriatic Highway, adică drumul D8 din Croația. Sper că v-a plăcut și vouă la fel de tare cum mi-a plăcut și mie. Dacă nu sunteți abonați, să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare, puteți sprijini canalul prin a deveni și membri ai canalului, găsiți jos în descriere un link sau butonul ăla de join, puteți plesni butoanele de share, de like. Și cam asta pentru astăzi. Nu uitați, mâine continuă aventura noastră în drumul nostru spre aici, în Croația. Rămâneți în zonă că o să fie la fel de fain. Hai, apă, paie și bătaie și fiți buni cu voi și fiți buni unii cu alții și asfalt uscat.